În ultima perioadă tot am auzit persoane mai mari de 25-30 de ani care tot spun: bă, eu am tatuajele de mult, eu am tatuajele de acum 10-15 ani. Nu există așa ceva. Sunt de fapt tatuaje care nu au fost îngrijite corespunzător. Iar pentru această problemă, CM Color vine cu soluția, creată împreună cu tatuatori de renume, și luați și noi puțin de aici să vedeți diferențe. Deci vedeți cum arată tatuajul și vedeți acum cum arată. Uitați cum mi s-a schimbat nuanța, cum lucește. Uitați, de exemplu, aici, pielea mea este foarte crăpată, iar culoarea din tatuaj aproape că s-a înverzit, nu mai arată ca în prima zi. Și uitați cum se vede, cum se aplică. Uitați diferență. Nu mai ezita, intră pe linkul de imagine și nu uitați, aveți transportul gratuit pentru toată țara asta. Indiferent în ce oraș te afli, noi venim la tine prin Semday cu transportul gratuit. Ce mai eziți? Nu vrei să ieși tu să-ți revină culorile din tatuaj? Vrei să stai și în ziua de azi cu tatuajele alea vechi care spui într-una că sunt făcute de mult ca și scuză? Nu e o scuză. Nu mai ezita. Intră pe linkul de imagine.